Neața, ce să mai filmezi? Băi! Uite în spate! Give me the telephone! Bă, care camera de filmat, bă! Vine aici, ia aici! Stai! Suspectul nostru are un cuțit în mână. Suspectul nostru iasă din bar alături de prietena lui cu o atingere tandră. Zici... Bă, dar nu mă trage de te... Bă, dar tu ești prost, bă. Suspectul nostru stă lângă prietena ei. Vine la camera ascunsă între pom! A fost la camera ascunsă aia. Bă, să iar e nebun. Știi, bă, auzi? Andrei! Bă, piși pe fotorește. Dar nu te mai filmezi. Stai să... Uai, cazanul meu! Dă-i. Ce-ai făcut, bă? Fotorește. Stai cum doare mâna. Să filmăm. Hai, bă, să facem pic mai rai de aici. Vino un pic, Valti. Ce idee mi-a venit? Vino un pic. Eu, exhibit here! Hai, facem pic mai rai, vă ține. Hai să stăm tot așa, cum stau ai de la prima. Diana e exhibit. Nu, mă, lăsați așa jos. Diana e XXX. John. Yeah! Fii atent. Hai, toți stăm așa. Unde? Faci pe prostul. Da, bă! Nu ai bani de alte accesorii. Hai, mă, să facem. Dar eu schimb pe pauză. Nu, am pus pe continuă. Oh! Man! Ce-ai închis-o? Take your hands off it or I'm gonna kill you! Bas! Ce spune? Oh my god! Oh my god, go away! Jesus Christ, oh my god! Bă, copii, cât afară n-ai bine să umbră că ce stai, bă! Auzi! Incredibil! Mersi, exhibit. Cu plăcere! Dar tu vezi ce vopsea, bă, parcă ai frunze pe mașină. Grilă din plastic! Oh my god! Yes! God damn! Simple plane! Ia mai zice ceva, bă, de farul. Farul de pisică! Pleacă de pisică! Uite ce numai cua. Listen to me, you have to get out of here, they're trying to take my tortillas! Doi. Ia mai, bă, am un bus, făcea asta pe geam, gufi. Ia fă, stop. What? Yeah. Cum era la sfârșit, mă? Exhibit here. Check out your brand new ride. Nu mă, zicea, spunea Pimp. spunea, since pimpin, You've got pimp? îi prezenta pe fiecare și You've got pimp. și spunea ce a făcut fiecare. fiecare. Eu zic că am făcut fața sau And this? electronic. You've got pimp.
fotografa după filmare. This is... Oh shit, this is my new right. Oh man, I can't believe it. Yeah, peace man. God damn! Cut. God damn! Taie! What you cracking, nigga? Eu? Tai! Cum face David Blaine, mă? Hai să fac o magie, fii atent. Hai să fac o magie. Dă ăsta un pic, dă tu ăsta un pic, fii atent. Fac, mă, am dat. Wow! Șuf! Fă, mă, dă să vă arăt o magie. Do you wanna see some magic? No. Bine. Watch this. Wow! I got no brain. I got no brain. Do you wanna see some magic? Watch this. Da, tu să pui și pum să iasă așa mai magic, mai... Bobică, mică, Ping, pong, pică... Hai zicem. Hai zi crezi, frere. Nu mă, în pădurea cu alune. în pădurea cu alune aveam casă 3 steliști. Vine pupăza și spune muie uta, ale! Tu ce ai zis, mă, bă? Tu ce din apă, bă? Era poli. Bă, ia țigara de acolo. Bă, dar lasă, bă, țigara, tu ești disperat. Do you want to see some magic? Ce-i secret de la magie, la gospodie, la... Watch this some magic. She's kidding me. You got served. Am vrut să mult, dar parcă vrei tot folosi. Mai. Do you want to see some magic? Bă, dar tu ești obsedat de țigara asta. Afară. Poți face așa, bă, aruncă-o, bă, aruncă-o. Îți mai dau eu un fum. Ia mâna. Nu e mâna! Dar nu mușca. Ia și tu, voievodul păcii. Vezi cum pe mâna mea ia odată. This is my little friend. În pădurea cu alune avea casă de pică. Vine pupăza și spune Muie uta. Ale! Haide, poli, hai! Marș acasă. Eu. 2. Wanna see some magic? Do you wanna see some Ei, magic? la naiba! to you. Gata. Ai Do you wanna fă. see some magic? Taci tu mai... Gata. Emisiunea nespălată. Tu ce vrei, bine? Uite așa. Uite acolo. Acum avem voie, facem gay party. I love you, mama. Gata, nu mai mod.